Din păcate mi se închide direct filmulețul, pentru că nu mai zic eu papa, nu știu când se închide, pentru că da, cred că am mai multe de astea, am mai multe filmulețe. Am mai multe filmulețe și de astea. Azi o să ne jucăm acest joc, am mai făcut eu niște obstacole. Am șterge de aici, dar... Aici nu știu ce trebuie să șterg. Încurcătura și asta. Extraterestru. Ok, am făcut eu niște... Măcar 2 minute să fac videoclipul acesta. Ok. Ce-am trebuie să vă zic? În fine. Îmi dă publicități de asta. Oh. Așa. Hehe. Televizor. Nici. Ok, da, aia. Ăsta. Hehe. O ceapă. Uite ce? Nu. Trebuie să dăm astea jos. Să nu aibă niciunul. Ok. Da. Tare. Închid filmul pentru că cum se cheamă? Îmi dă publicități. Ok. Casca. Dacă auziți un comod pe final este verișorul meu. Bine. Ok. O să vină din ce în ce mai greu. Așa, o să vină din ce în ce mai greu, cred că am zis asta. Tare. Nu, așa. Ok. Oh, nu trebuie. Nice. Oh. În filmulețul ăsta o să apară niște publicități. O parte din publicități. Pentru că nu pot să apăs la timp să opresc. Ok. Hehe. Bă, nu! Nu! Bă, ce naiba! Ok. Leu. Nu știu ce ar seamănă, adică, în fine. Nu. Ok. Aparat dentar. Dacă tot este vorba despre aparat dentar, să faceți ca mine, să vă spălați în fiecare zi pe dinți și în fiecare seară. Ok.
să aveți grijă de dinții voștri. M-am prins. Știu asta. Asta e simplu. Scuzați că n-am oprit. Scuzați că n-am oprit la timp și ați văzut publicitatea. Dar cred că ați vrut și voi. Bă, ce naiba? Ce? Ok. Asta a fost tare. Ne. Ce-mi place de câine? Nu. Da, nu. Trebuie să facem foafecă, nu? De ce naiba trebuie să faci aici? Nu pun. Da, o să dau indiciu. Eu bine că nu s-a închis de data asta, pentru că am mai făcut eu un videoclip de vreo 3 minute, cam așa, și mi s-a închis videoclipul direct. Într-un picior. De aici e greu. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați like și subscribe și ne vedem data viitoare, că de aici e greu. Pa!